Bă, brat, tu ești? Конечно, eu sunt. Cum e te ridicat așa? Am fost la Moscova și ne-a luat mașină. Ia, șoche, brate, cum e? E nou, da? Da, e nouă. E din zavod. Da. Bă, brat, dar trebuie să pui o pivă pentru asta. Pui o pivă. Bun și... Dar te-ai ridicat ghinii, văd. Băi, dacă vrei îți dau și o padrugă, băi. Ai padruși? Ia la dânsă și s-a ridicat, e. Cine e padruși de să le ai? Îmi dai și vă una. O să atâi amândouă. Da, îți dau una. Dar la bratanii paseana se fac, normal, așa e? Ei, Hadiem. cum asta? Îmi duci să-ți bea câte o pivă. Ne duci? Hadiem, dacă. Dați mă suni mașină tine, dai voi. Poți mă suni parție. Sunt parcel. Hadiem. Eu niciodată nu m-am așteptat că tu-i scupere așa mașină. Eu credeam că se plin, Vaniușa a sos la Moscova acolo, că vine apoi și nu scui de port cumva. Dar tu te-ai ridicat în natură. Apoi pula să fac eu. Pe pui, am înțeles că vin spui. Da. Нормально, брат, нормально. Băi, dar cum să fac eu și eu psihotați pe la tine, mai iei? Băi, nu știu, am așa să mă gândesc. Просто aveam să termina la mine bani și nu prea am bani, că ăștia știi că am în carantina asta și nu știu lucruri. Și mă gândeam, zic că tu ai rămas ultima speranță la mine, să mergi cu mine, să psihotare, să ducem. Duci poate cu mașina ta, dacă trebuie. Ne ducem. Cât trebuie în bac? Trebuie să turnăm mult? Băi, o pivă. Ne ducem. Hadem că e multă vorbă aici și muzuan și gazul. Давай. Închide sticla cu fric. Și iar mă legat de pat.